Programul e periculos pentru ea. Să vedem această fază cu o minge în careu și o bună oportunitate. Ajunge în centru la el, îi revine și apoi vine acest șut. Totuși, cred, destul de mult pe lângă poartă. Era acolo la intervenție și Dumitru în acest play-out. Betancor își face șutul, o minge bun spinsă însă de Grab. Baraj, cu orice echipă ar juca din Liga 1, dintre cele care sigur în lupta pentru minge întoarsă în fața porții, se cere hands, acolo este șutul lui Dumitru și este 1-0. Dumitru reușit, Done, sigur nemulțumit. Aici este Malele care se întoarce, centrează, iată-l pe Dumitru care mai dusă. Aici este însă un contraatac destul de periculos, se întinde Tamaș, a fost deloc ușor, mingea însă ajunge la Honciu care putea să marcheze. Lui Tamaș de a interveni putea să iasă un gol, însă mai degrabă aș spune că Gheorghe Mailat primește această minge, șutează. În fine, dorește Bogdan Andone. Un șut bun, o minge care are posibilitățile. Și vine un șut foarte bun, o execuție Argeș. Un șut, o minge care se duce puțin pe lângă. Din nou pericol la această minge care se duce în bară și este gol! Un gol care vine în minutul 84. Acțiune fulger pe... Se dezlănțuie și crainicul arenei. Mingea este deviată în proprie bară. Cu 3 puncte aproape sigur obținute astăzi. Să-l vedem însă pe Malele în acțiune. Malele pătrunde în careu. Malele! Gol! O situație a avut și a știut să o fructifice. Șut cu piciorul stâng al lui Malele. Periculoasă. Echipa gazdă a reușit să marcheze. Încă o dată sprintul are viteză mai